El apare după ploaie, arc de cerc multicolor, e de mare încântare. Tu ghicește ce e oare? Ariana și Raul își petreceau vacanțele de vară la bunici. Se împrieteniseră cu copiii din sat și abia așteptau să-i revadă. Prietenii, buni cunoscători ai împrejurimilor, făceau planuri din timp pentru toată vacanța. Dacă era timp frumos, se adunau dimineața la unul dintre ei și făceau drumeții foarte plăcute. Cei doi copii de la oraș aflau multe despre natura înconjurătoare, despre plantele și animalele care trăiau în apropierea satului lor. Iar Ariana și Raul le povesteau prietenilor multe lucruri despre orașul în care locuiau. Vacanțele erau foarte interesante pentru toți. E timpul să vă pregătiți bagajele. Mâine dimineață plecăm la bunici. Să nu uitați lucrurile importante. Sigur aveți deja pregătite surprize pentru prietenii voștri și pentru bunici, le spuse tata. Copiii și-au pregătit bagajele. Nu au prea dormit în noaptea aceea. Tare ar fi vrut ca timpul să treacă și mai repede. A doua zi după amiaza au ajuns în satul bunicilor care îi așteptau deja. Au apărut repede și prietenii lor. Au făcut planuri pentru fiecare zi, spuse Stephanie. Tata ne va duce mâine la peștera din apropiere. Până acolo, pe drum, avem multe de văzut. Veverițe, căprioare, iepurași, mulți fluturi colorați. La jumătatea drumului vom vedea o cascadă foarte frumoasă. Vom culege frăguțe și afine. Izvorul de apă minerală este în drumul nostru. Văd că lucrurile sunt deja aranjate, spuse mama. Noi vom pleca în zori. Să fiți cuminți și ascultători. Așa vom face, spuseră copiii. Aveau multe de povestit, așa că au rămas în curte. Se înnorează, uitați-vă înspre deal. Într-adevăr, nori negri se adunau și a început să bată vântul. Stropi mari de ploaie cădeau grei peste toate. Veniți pe terasă, i-a chemat bunica. Au stat și au povestit pe bancă în timp ce ploaia cădea zgomotos. Tunete puternice se rostogoleau la vale și fulgere luminau cerul înnorat. Adânciți în povestirile lor, nici nu au observat când ploaia a încetat și soarele a răsărit și mai strălucitor ca înainte. Uitați-vă, curcubeu! Acolo înspre dealuri, acolo! Ce mare și frumos e! Cuprinde toate dealurile din jur. Mama, tata, bunicule, bunico, veniți să vedeți curcubeul! Se uitau uimiți la splendidul curcubeu de după ploaia de vară. Ce frumos e, dar acolo la capătul celălalt nu se mai vede. Încet, încet va dispărea, spuse bunica. Nu peste mult timp, curcubeul a dispărut. Copiii au rămas jucându-se în curte, dar niciunul dintre ei nu a încetat să se gândească la curcubeul care a stat atât de puțin pe cer, deasupra dealurilor. Oare unde a plecat? Oare unde e acum? Se gândeau ei. Când a început să se însereze, Stephanie și Maya și-au luat la revedere și au plecat la casa lor. A doua zi dimineața, părinții celor doi frați au plecat și după scurt timp au sosit în grabă cele două prietene, fără tatăl lor. Am hotărât să nu mergem la peșteră azi, spuse Stephanie. L-am rugat pe tata să amânăm excursia pe mâine. Propun ca azi să căutăm curcubeul. Mergem să căutăm curcubeul, bine, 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 dar unde îl căutăm? Ieri l-am văzut cu toții pe deal, nu departe de aici, și a dispărut de parcă niciodată n-ar fi fost. Trebuie să fie undeva, o fi având și el un loc al lui unde să locuiască. Nu-i așa? Noi locuim în casele noastre, acolo mâncăm, acolo ne facem lecțiile, acolo dormim. Trebuie să aibă și curcubeul o casă în care să se ascundă de ploaie. Poate curcubeul nu locuiește într-o casă. Cel mai bine ar fi să-l întrebăm pe tata. Îl vom întreba cu siguranță, dar până atunci să căutăm noi.
Până acolo, pe deal, unde l-am văzut ieri, am fost aproape în fiecare zi. Cunoaștem drumul, știm să ajungem acolo și știm să ne întoarcem. Bine, de acord, ne întoarcem înainte de lăsarea întunericului și nu ne abatem de pe cărare, și-a spus și Maia părerea. Așa vom face. Căzură de acord cu toții. Au plecat în grabă spre deal. Uite un iepuraș, spuse în șoaptă Ariana. Ronță e ceva. Iepurașule, nu cumva știi tu unde locuiește curcubeul? Îl întrebă Raul. Iepurașul și-a ridicat capul din iarbă, a deschis ochii mari, apoi a zbugit-o cât a putut de repede în tufișuri. Nu te teme, iepurașule, spuse Ariana, dar iepurașul dispăruse. Iepurii sunt foarte fricoși, le explică Stephanie. Atunci, haideți să trecem pârâul și să urcăm mai departe. Așa au făcut. Sub un copac, între stânci, au găsit izvorul de apă minerală. S-au oprit, au băut apă proaspătă și s-au așezat pe un buștean să-și tragă sufletul. Stăteau și se gândeau tăcuți, când deodată o căprioară a ieșit din desiș și s-a îndreptat către pârâu. Copiii s-au uitat unul la altul și au făcut semn să fie păstrată liniștea, ca să nu cumva să o sperie și pe ea. După ce frumoasa căprioară a băut din apa limpede a pârâului și s-a întors să intre în desiș, Maia și-a făcut curaj și a întrebat. Căprioară frumoasă, noi locuim în vecini, căutăm curcubeul, ne poți spune, te rugăm, unde ar putea fi casa lui? Căprioara s-a uitat la ei și a luat-o la fugă spre tufișuri. Niciun răspuns. S-a speriat și ea. Căprioarele se tem de oameni și se îndepărtează de ei cât pot de repede dacă îi întâlnesc în calea lor, spuse Stephanie. Haideți să căutăm mai departe. Ariana o luase puțin înainte. Haideți aici, am găsit afine și frăguțe, sunt foarte gustoase. Haideți să culegem și pentru bunici. Mai avem doar puțin să ajungem în vârful dealului, acolo unde era curcubeul ieri când l-am observat. Acolo trebuie să fie casa lui, spuse Raul. Au mers mai departe și în scurt timp au ajuns în vârf. Nici urmă de vreo casă. S-au așezat pe o piatră mare să se odihnească puțin. Erau dezamăgiți cu toții. Nu se poate, și curcubeul trebuie să locuiască undeva. Le făcuse Maia. Uitați, acolo este o gaură mare în copacul acela gros. Aceea este o scorbură. Acolo locuiesc veverițe, spuse Stephanie. Imediat, în gura scorburii au și apărut două capete micuțe, roșiatice, cu urechile ascuțite. Bine v-am găsit, veverițelor, își făcu curaj Ariana. N-ați văzut cumva curcubeul? Nu știți cumva unde locuiește? Veverițele, ca și ceilalți locuitori ai desișului de pe deal pe care îi întrebaseră mai devreme, au dispărut într-o clipă. Parcă le-ar fi înghițit gaura aceea neagră din trunchiul de copac. Știu, știu, spuse Ariana, și veverițele se tem de oameni. Ele se obișnuiesc cu oamenii dacă îi văd mai des. Cu timpul, dacă stai mai mult în apropierea lor și nu le faci rău, devin destul de prietenoase și chiar se apropie de tine, dar ele nu ne cunosc și se simt mult mai în siguranță la adăpostul scorburii. Am venit până aici și n-am găsit curcubeul. Poate locuiește pe celălalt deal sau cine știe unde. Cum putem afla? Cine ne poate spune unde locuiește curcubeul? Trebuie să ne întoarcem, avem un drum destul de lung până acasă și se văd niște nori la orizont. Ar fi bine să ajungem înaintea ploii, spuse Stephanie. Poate dacă le spuneam bunicilor despre planul nostru, ei știau să ne spună unde locuiește curcubeul, gândi cu voce tare Raul. Părinții sau bunicii noștri sigur știu unde îl putem găsi. Îi vom întreba când ajungem acasă și vom veni într-o altă zi să-l întâlnim. Au căzut de acord și au pornit spre casă, bucuroși că s-au întâlnit cu iepurașul, cu căprioara, cu veverițele. Au băut apă de izvor, au cules fructe de pădure și le-au adus și bunicilor. Pe drumul spre casă au văzut că se înnorează tot mai tare. Nu se mai zărea soarele, iar vântul sufla destul de tare.
S-au grăbit să ajungă pe terasa casei bunicilor și ploaia a și început. Bine că ați ajuns la timp, spuse bunicul. Eram îngrijorați că vă prinde furtuna pe drum. V-am adus fructe de pădure, bunicule. Sunt foarte gustoase. Am mâncat și noi. Mulțumim, copii, spuse bunicul. Tuna și fulgera, copacii se încovoiau în bătaia vântului, iar ploaia curgea și roaie. E o ploaie de vară, nu va dura mult, spuse bunicul. Așa s-a și întâmplat. Vântul s-a domolit, ploaia s-a oprit și soarele a apărut din nou. Strălucea mai tare ca înainte, așa cum se întâmplase și cu o seară înainte. Uitați-vă, a revenit! E acolo deasupra dealurilor, curcubeul! A apărut din nou, toată ziua l-am căutat și nu l-am găsit! A strigat Ariana. Pe cine ați căutat voi toată ziua? I-a întrebat bunicul. Noi nu v-am spus, dar am plecat să căutăm curcubeul. Am vrut să găsim casa în care locuiește și nimeni nu a vrut să ne spună unde este. Toți s-au speriat de noi și au fugit mâncând pământul. Iepurașul, căprioara, veverițele, toți s-au ascuns într-o clipă. Am ajuns în vârful dealului și nu am văzut nici măcar o casă. Nu am găsit niciun loc unde ar putea locui curcubeul. Bunicule, nu te supăra pe noi. Trebuia să vă întrebăm pe voi sau pe părinții Stefaniei și Maiei, dar noi am crezut că nu e mare lucru să-l găsim. Am crezut că locuiește acolo unde l-am văzut și ieri. Uite, și acum e tot acolo, numai că va pleca imediat și va dispărea și nu știm, bunicule, spune-ne, te rog, unde locuiește curcubeul? Ei, copii, curcubeul nu are casă. El locuiește nicăieri. Curcubeul este o aglomerare, un grup foarte mare de picături de apă care formează în aer ceea ce noi numim curcubeu. Acel arc uriaș de picături de apă este luminat de soare și strălucește în cele 7 culori pe care le admirăm cu toții de câte ori le vedem. Dacă m-ați fi întrebat, ați fi știut asta încă de ieri. Nu m-am supărat, dar să nu mai plecați de acasă cu nu știu ce planuri năstrușnice bine ascunse. Știu că sunteți copii buni, dar noi și părinții voștri trebuie să știm ce aveți de gând atunci când plecați în drumeție. Așa vom face, bunicule! Puteți vedea curcubee de multe ori în zilele calde, după ploile de vară. Veți învăța despre ele și la școală. Culorile care le fac atât de frumoase sunt roșu, portocaliu, galben, verde, albastru, indigo și violet. Între timp, curcubeul a dispărut și a început să se lase seara. Mulțumim, bunicule! Ne vedem mâine! Urmează să vizităm peștera din apropiere. Poate vom vedea și mâine un curcubeu. Dacă nu, vom desena fiecare câte unul. Dragii mei, mă bucur că ne-am văzut și azi. Abia aștept să vă spun și următoarea poveste.